Teatrul Național Radiofonic. Fonoteca de Aur. Candide, dramatizare radiofonică după romanul lui Voltaire. Ciudatele peripeții prin care a trecut odinioară tânărul Candide au fost pricinuite de un sărut cum nu se poate mai nevinovat. Întâmplarea s-a petrecut la castelul din Westfalia, reședința unchiului său, baronul Thundertentrong, unul dintre cei mai puternici seniori ai acelor locuri. Este drept că acest castel era cam ruinat. Nu-i mai puțin adevărat că supușii seniorului erau doar câteva slugi în zdrențe. Acestea însă sunt amănunte fără importanță pentru un nobil ca baronul Thundertentrong, respectat și temut de toți din jur. Dar să descindem la castelul său, în ziua când au început suferințele tânărului Candide. Unde-i baroneasa? Unde-i marele preot? Unde-i fiica mea Cunicunda? Unde-i filozoful Pangloss? Unde-i nepotul meu Candide? Să vină toți aici. Sunt foarte nemulțumit. Sunt furios. Dar ce s-a întâmplat, iubitul meu soț și stăpân? Ce s-a întâmplat? Sunt supărat, asta e. N-am dreptate cu cernice, preot. Senioria voastră are totdeauna dreptate. Și de ce sunteți supărat? Animale și oamenii care au cinstea de a fi în serviciul meu au o poftă de mâncare nepermisă pentru situația lor socială. Totul nepermisă. Foarte adevărat, foarte adevărat. Și pe urmă, servitorii mei nu numai că mănâncă prea mult, dar au început să și discute între ei, să pună întrebări. Asta e prea mult. Dacă mai merge așa, Westfalia se duce de râpă. Dar voi știți să întreb lucruri la timp. Pentru asta sunt două mijloace. Mai întâi cravașa, pe urmă educația și readucerea la bunele moravuri. Cu aceasta mă însărcinez eu, senioria voastră. Nu cu cernice, părinte. Dumneata ne vei sluji în continuare pe mine și pe doamna baroană. De supușii mei se va ocupa profesorul de filozofie Pangloss, pe care l-am angajat ca să predea arta de a gândi fiicii mele Cunicunda și nepotului meu Candide. Nepot! Degeaba zâmbești, doamnă baroană. Chiar dacă sora mea care l-a născut nu era măritată pe timpul acela, Candide îmi este nepot. Profesorul Pangloss se va ocupa de aici de educația supușilor mei. Am zis. Excelență! Vii la timp, profesore. Sunt foarte onorat, excelență. Îi voi învăța pe acești ignoranți cea mai superioară dintre doctrine, metafizica teologică, cosmonotontologia. Și, dacă domnul baron îmi îngăduie, voi explica esența doctrinei mele. Ce zice asta? Dracu știe, parcă nechează. Tată, eu și Candide trebuie să stăm și noi să ascultăm? Dar desigur, fiica mea, această doctrină e necesară tuturor. Ce ne facem, Candide? Lasă să vorbească. Sunt fericit că ești lângă mine. Doctore Pangloss, poți să începi. Da, excelență. Domnule baron, doamnă baroneasă, Da. domnișoară Cunicunda, Da. domnule Candide, Da.
cu cernice, părinte. Da. Și voi, ceilalți, metafizico-teologico-cosmolotontologia se bazează pe un principiu foarte simplu. Nu există efect fără cauză. Odată admis acest principiu, ajungem la concluzia că tot ce se petrece în lume este cum nu se poate, mai bine, nu-i așa? Depinde. Pe mine m-a înțepat o viață. Observați de pildă că nasurile sunt făcute pentru ochelari. Rezultatul este că noi avem ochelari. Picioarele sunt astfel făcute ca să le putem băga în ghete, iar noi avem ghete. Pietrele pot fi tăiate ca să facem cu ele castele. Iată de ce domnul baron are un castel. Cravașele sunt în așa fel lucrate încât să poată fi mânuite de mari seniori. De aceea stăpânul nostru are o cravașă. Iar dacă servitorii au o spinare, aceasta le e dată tocmai pentru ca stăpânilor să aibă unde să-i pleznească cu cravașa. Totul este admirabil organizat în natură și deci în societate. A discuta, a raționa, a protesta înseamnă a fi nedemn de metafizico-teologico-cosmolotontologia. Admirabil! Prin această doctrină învățăm că domnul baron este cel mai generos, mai înțelept și mai puternic baron posibil și că fericiții lui servitori aflați în slujba sa sunt cei mai fericiți servitori posibili. Bravo! Foarte bine zis! Ați înțeles, dobitocilor? Păcătoșilor, strigați să trăiască domnul baron! Trăiască domnul baron! Excelență, după cum vedeți, au prins ceva din subtilitatea doctrinei mele. Pentru astăzi e destul. Doamnă baroneasă, Da, să ne întoarcem în castelul nostru. da, să mergem. Deci acum voi, slugile și ostașii, duceți-vă și meditați la cele ce v-am învățat. Noi? Ce ați arde de glumă? O mă îndrăznești, adineauri în fața domnului baron. Da, nu e același lucru. Domnul baron a dat cravașa în mână Pieriți din fața mea, inculților! Ei, tu, slujnicuța asta tânără! Domnule profesor! Ia vină mai aproape. Știi că ești frumușică? Vai, domnule profesor! Tu ai un mijloc subțirel făcut să fie cuprins cu brațul și ți-l cuprind. Ai cea mai roșie gură posibilă făcută pentru sărutat și o ți-o sărut. Să nu ne vadă cineva! Moschetul de cuele făcut să ne ascunde de priviri, deci să intrăm în el. Vreau să te conving că întotdeauna aceleași cauze produc aceleași efecte. Candid, i-ai văzut? Da, Cunigunda. Profesorul a sărutat-o. De ce-or fi intrat în boschet? Cred că pentru o lecție de filozofie, o lecție particulară. Mi s-a părut mai mult o lecție de fizică experimentală. Da? Cred că este o știință interesantă. Pasionantă. Cunigunda, Te ascult, Candid? sunt atât de fericit că am rămas numai noi doi. Și eu, Candid? Dacă ai ști cum îmi bate inima, Vino mai aproape, nu mă supăr. parcă mi-e teamă. Dacă aș îndrăzni. Să mă săruți, dar vreau și eu, dragul meu, Candid. Mi se pare că visez. Cunigunda mea adorată. Îngrozitor, privește, părinte, a sărutat-o! O, cerule, ați sărutat-o! Ce sacrilegiu! Jur că n-am să mai fac. Ah, banditule! Canalie! Stricatule! Ține mai nimic n-ai învățat, dar să ne pupa în glos, să pleci de aici, să nu te mai văd în fața ochilor. Ce tragedie! Dumnezeu să aibă milă de sufletul acestui tânăr păcătos. Ce se întâmplă aici, domnule baron? Ce-am auzit? Excelență! Îngrozitor! Acest nemernic și-a permis să o sărute pe fiica mea. Ce? L-am alungat din castel cu lovituri de picior în spate. Iată încă o dovadă că filozofia mea este excelentă. Candid are un spate, iar domnul baron posedă un picior care s-a plasat pe acest spate. Concluzia, tot ce se petrece în lume este cum nu se poate mai bine. Mămico m-a sărutat cu forța, îți jur! Onoarea domnișoarei Cunigunda este răzbunată. Tânărul acela neobrăzat nu va mai călca pe aici. Să strigăm, deci, trăiască domnul baron, trăiască doamna baroneasă. Să strigăm, să strigăm. Ce
poate fi mai dureros pentru un tânăr îndrăgostit decât să fie alungat de lângă iubita lui cu picioare în spate. Sărbătând drumuri necunoscute, bătute de ploi sau trăinite de zăpezi, Candid încerca zadarnic să se convingă de concluzia filozofică a înțeleptului său profesor Pangloss. Tot ce se petrece în lume este cum nu se poate mai bine. Astfel, cu inima și picioarele zdrobite, eroul nostru a ajuns în regatul peste care domnea regele cel frumos. În fața unei cârciumi, doi ostași zdraveni ciocneau cănile cu vin. Să bem în sănătatea gloriosului nostru suveran, regele cel frumos. În sănătatea lui. Da. Ia, mai tornă câte o cană. Așa. Acum să bem în sănătatea vitezei noastre armate. Atunci și în sănătatea noastră. A celor care recrutăm ostași, că fără noi n-ar fi armată și fără armată n-ar avea cine să moară pentru gloriosul nostru rege cel frumos. Da, numai că pe ziua de azi n-am recrutat pe nimeni. Ce putem face? N-am găsit niciun vlășgan lung de 1,75 m, așa cum cere regulamentul majestății sale. Afară de cei doi care au rupt-o la fugă. Da. Hai să mai turnăm câte o cană. Hai să mă ia stai puțin. Uite la flăcălul acela care se apropie. După înălțime s-ar părea că e tocmai bun. Pe deasupra arată și flămând. Hai să aruncăm unita. Salut, prietene! Bine ai venit, voinicule! Sunt onorat de salutul dumneavoastră, domnilor. Frumoasă vremea astăzi, nu? Puțin cam cald. Un pahar de vin rece nu e de lepădat, ce zici? Domnilor. Și o bucată de șuncă proaspătă. Niște varză călită alături. Ar fi prea frumos. Da, dar ce vorbă e asta? Dar te rog, stai jos. Stai jos să luăm o gustare împreună. Ia. E o mare cinste pentru mine, domnilor, dar vedeți, eu n-am niciun ban în buzunar. Asta nu are nicio importanță. Un om cu meritele și figura dumneavoastră nu plătește niciodată nimic. Nu cumva sunteți înalt de 1,3 m? Ba da, e tocmai înălțimea mea. Bravo! Dar vă rog, luați repede loc la masă. Noi nu îngăduim ca un tânăr ca dumneavoastră să nu se ospăteze și să n-aibă bani. Oamenii trebuie să se ajute unii pe alții. Așa, cum spuneați că vă numiți? Candid. Frumos nume. Te rugăm, domnule Candid, să primești din partea noastră, uite, aceste câteva monede de aur care au pe ele capul gloriosului nostru suveran, regele cel frumos. Domnilor, mă copleșiți cu atâta bunătate. Mai ales că banii aceștia îmi prind grozav de bine. Dați-mi voie să vă dau o chitanță. Se poate să spuneți așa ceva, ne jigniți. Ce e al nostru e și al dumneavoastră, nu? Domnilor, nu știu cum aș putea să vă mulțumesc. Dar n-ai de ce să ne mulțumești. În țara regelui cel frumos, ospitalitatea e proverbială. Hei, cârciumare! Cârciumare! Anășuncă, varză, vin, pâine și tot ce e mai bun în cămările tale. Hai! Sunteți atât de generoși. Fiindcă vă iubim, domnule Candid. Ia spuneți, dumneavoastră iubiți pe cineva? Da, iubesc din toată inima pe domnișoara Cunigunda, cea mai frumoasă fată din lume, dar pe care n-am să o mai văd niciodată, pentru că am îndrăznit să o sărut. Da, bine să lăsăm pe domnișoara Cunigunda. Noi te întrebăm dacă îl iubești pe regele nostru. Cum o să-l iubesc? Nu l-am văzut niciodată. Cum poți spune așa ceva? E cel mai încântător rege, dar trebuie să bem în sănătatea lui. Bucuros, domnilor, dacă asta vă face plăcere, poftim, în sănătatea regelui dumneavoastră. Bravo! Bravo, asta așteptam. Începând de astăzi, ești apărătorul marelui erou, regele cel frumos. Averea și gloria îți sunt asigurate. Cum adică? Nu înțeleg. Fiindcă am băut paharul pentru... Da, tinere! Ridicând paharul pentru rege, înseamnă că te-ai legat să-l servești până la moarte. De clipa asta ești înrolat în glorioasa lui armată. Ce? La dreapta, la stânga, bagă mergeau, scoate mergeau, bate față. Cred că nu m-ați înțeles. Mie nici prin gând nu-mi trece să scot vergeaua, să...
Prea târziu, băiatule. Uite chipiul, uite și ranița. Așa. Vine colea și o pușcă. Domnilor, de eu protestez. Ce face? Păi, asta e rebeliune, Leaț. Ia pune cătușele, Sergel, să-i vie la cap. Ascultă comandă la mine! Drept! La stânga! La dreapta! Stai! Ascultă! Vine regele! Scoate-i cătușele, repede! Scoate-i cătușele, n-auzi! Și acum, soldat Candid, ia poziția de drept și prezintă arma în fața majestății sale. Vorbește viteazul nostru, rege! Soldați, zorile gloriei se ridică din nou pe cerul țării noastre. Vecinul meu a îndrăznit să-mi declare război sub nerușinatul pretext că glorioasa mea armată i-a jefuit și devastat teritoriul. Am nevoie de voi, soldați, ca să muriți glorios. De voi, civililor, ca să plătiți de asemenea glorios impozitele dublate. Vom face un război tânăr și vesel. Vom arde orașele. Vom ucide copii. O nouă pagină de glorie se deschide pentru nemuritoarea noastră țară, care pășește în fruntea civilizației. Să strigăm cu toții: trăiască războiul, ura! Ura! De cine e soldatul acela care nu strigă trăiască războiul, ura? Uite-l că fuge! Fuge! Până pe el! Puneți mâna pe el! L-am prins, băriata! Apropie-te, nemernicule! Cum te cheamă? Candid, sire. Cum ai îndrăznit să fugi tocmai când aveai cinstea de a te bate și a muri pentru mine? Îmi pare foarte rău, maestate, dar eu nu vreau să mor. Nici măcar pentru dumneavoastră. Asta e din cale afară. Auziți, prostul, să nu vrea să moară. Dați-i 400 de lovituri de bici. Iar mâine dimineață să fie împușcat, trăiască războiul! Ura! Ura! A fost un război de toată frumusețea. Mai întâi și-au spus cuvântul tunurile, zdrobind câte un sfert din cele două armate adverse. Au intrat apoi în funcțiune puștile, culcând la pământ câte o jumătate din cei scăpați de obuze. În sfârșit, supraviețuitorii s-au spintecat cu baionetele unii pe alții pentru gloria celor doi regi războinici. Pe Candid nu e cazul să-l plângem. Iată-l ajuns la Lisabona după o serie de peripeții pe care le vom afla chiar din gura lui. Ce nenorocire pe orașul nostru! De când mă știu n-am pomenit un cutremur de pământ așa de cumplit. Banii mei! Am pierdut tot ce am agonisit din negusturi. O avere, cutremurul, mi-a dărâmat casa. Nevasta mea, mi-am pierdut nevasta. Au căzut zidurile peste ea. Ce te va aici așa în dobitocule? Tu-ți poți găsi altă nevastă, dar eu când de mai strâng paralele pierdute? Tăcere! Dați-vă lături! Vine marele inchizitor! Ce măreț spectacol! E acest cutremur de pământ. Copiii mei au murit zdrobiți. Tăcere! Vorbește marele nostru inchizitor! Fericită zi e aceasta pentru salvarea sufletelor noastre. Atotputernicul
și-a manifestat astăzi nesfârșita lui bunătate. Stăpânul nostru etern ar fi putut cu puterea sa să prefacă Lisabona în pulbere, dar el ce-a făcut? Nu a distrus decât 3 sferturi din oraș și pe aproape o 1/3 dintre locuitori i-a lăsat în viață. Să-i mulțumim pentru atâta bunătate. Banii mei, cine mi dă înapoi? Cine-i gura? După această dovadă de bunăvoință, nu e de ajuns să-i adresăm numai rugăciuni și cântări de slavă. Trebuie ceva mai mult, prin care să-i arătăm recunoștința noastră. E prea puțin să aprindem lumânări, să ardem câțiva eretici, păcătoși înrăiți, care prin faptele lor au îndreptățit mânia divină. Deci vom organiza un autodafeu. Nobilă și pioasă judecată, monseniore. Focul purifică totul, chiar și sufletele. Trebuie neapărat un autodafeu. Pregătiți rugurile! În timp ce noi vom merge să îngenunchem în fața altarului celui care este numai bunătate și dragoste. Spune-mi, te rog, că eu n-am înțeles bine. Pentru că a fost cu tremur, trebuie să fie arși niște oameni de vii? Firește. Dar ce legătură e între una și alta? Se vede că dumneata nu ești de pe aici. Nu, sunt din Vestfalia. Mă cheamă Candid și pribegesc prin lume. Atunci să-ți dau un sfat. Dacă mai pui multe întrebări, n-ai să o sfârșești bine. Eu unul te las. E milă de un bietul bolnav și flămând. Milă mie să da, bani e greu să-ți dau. Și mie mi-e foame. Se poate însă să fie numai o părere, pentru că profesorul meu m-a învățat că în lumea noastră totul se petrece cum nu se poate mai bine. Visezi sau e adevărat? Candid! Tu ești Candid! Maestre Pangloss, Eu, dumneata dragul, aici. da. Cum aș fi putut să te recunosc în hainele acestea zdrențuite și cu o barbă atât de încălcită? Nici eu pe tine, scumpul meu elev. Dar spune-mi, cum ai ajuns în Lisabona? M-au înrolat cu Sila în armata regelui cel frumos. Mi-au făcut spatele ferferinț în bătăi și în timp ce așteptam în închisoare ca să fiu împușcat, a pornit războiul și au murit toți cei care trebuiau să mă omoare. Sau cum ai spune dumneata, nu este efect fără cauză. Da. Spune-mi repede, maestre Pangloss, ce face iubita mea, domnișoara Cunigunda? Tot te mai gândești la Cunigunda după cât ai suferit din cauza ei? Mai mult ca oricând, abia aștept să o revăd. Din nenorocire, dragul meu Candid, n-ai să o mai poți revedea. Ce? Cunigunda nu mai trăiește. Ce-ai spus? Da, Vestfalia noastră a fost invadată de dușmani. Cunigunda a murit spintecată după ce a fost batjocorită de un soldat. Tot moarte și doamna baroneasă, ca și domnul baron, care au despicat capul cu o lovitură de secure. Îngrozitor, e de necrezut. E moartă adorata mea Cunigunda, cea mai fermecătoare dintre femei. Ajută-mă, Pangloss, îmi vine rău. Candid, dragul meu. Vine cortegiul organizat de marele închisitor pentru autodafeu. Faceți loc! Vom avea cel mai frumos autodafeu al sezonului. Păcat că începe să plouă. O fi, dar asta nu schimbă deloc lucrurile. Lisabona e dărâmată și cei 30.000 de morți nu mai învie. Dați-mi voi în calitate de filozof să vă contrazic. De ce? Nu văd în ce e turburat armonia cauzelor și a efectelor. Cum? Pentru ce faceți atâta caz de cutremurul vostru de pământ? Bine, acest fenomen nu este o noutate. 10 orașe au fost dărâmate de cutremurul la fel ca acesta. Aceleași cauze, aceleași efecte. Dacă ai rupt un vulcan la Lisabona e pentru că nu puteai rupe în altă parte. Nu puteți pretinde să aveți aici un vulcan care să nu-și facă meseria de vulcan. Nu. Crede-mă, dragul meu, evenimentele se înlănțuiesc cu o logică perfectă și tot în lume este cum nu se poate mai bine. Se apropie marele închizitor. Marele închizitor? Cu plecăciune, monseniore.
Iartă-mă, domnule, dar cine ești, dumneata? Doctorul Pangloss, filozof, profesor de metafizico-teologico-cosmonotontologie. Iar tânărul e Candid, elevul meu. Candid. Dumneata găsești că totul este perfect? Da, totul este în lume cum nu se poate mai bine. Da, așa zici. După cât se pare, domnule, dumneata nu crezi în păcatul originar. Căci dacă totul este cum nu se poate mai bine, nu există nici cădere în păcat, nici pedeapsă. Vă rog să mă iertați, dar căderea omului în păcat și pedepsirea lui nu sunt incompatibile cu sistemul meu. Ajunge, domnule. Un sistem. Ostaș, ia pe acest filozof. Îi va sta foarte bine pe ruc în autodafeul de astăzi. Monseigneur, sistemul... Îmbrăcați-l pentru ceremonie. Și dumneata, tinere, cine ești? Candid. Mi s-a părut că ascultai pe domnul filozof. Da. Și aveai aerul că la pro. Da, este profesor și prietenul meu, singurul om cu care pot vorbi de Cunigunda. Foarte bine. Mă bucur. Foarte. Ostaș, ia-l și pe acest domn. Dar de ce, mă? Să-l bateți cu vergile la spate, în cadență, tot timpul autodafeului. Dar pentru ce? Bagă de seamă, ostaș, în cadență. De altfel, vom avea o muzică foarte frumoasă. Să înceapă ceremonia pedepsirii ereticilor. Nu țipă destul de cadențat. O să-l supere pe monseniorul mare închizitor. Eu a început ploaia. Monseniore, din cauza ploii s-a stins lucrul. Nu e posibil să-l mai aprindem. Atunci, în loc să-l ardeți pe acest filozof, spânzurați-l. Îl spânzură! Ce-i asta? Ce se întâmplă? Cu tremur! Un nou cu tremur! Ne omoară! Vai de spatele meu. Dar ce? Cine se va uita așa? Tu erai bietul meu, Candid. Eu, maestre Pangloss, m-am făcut ferferiță. Cred că un an de acum înainte n-am să mai pot sta pe un scaun. Și totuși erai învățat cu așa ceva. Da, dar nu pe muzică și cadențat. Dar dumneata, ce podoabă ți-ai prins în jurul gâtului? Da, n-am pus-o, e funia cu care au vrut să mă spânzure. Dacă nu venea cu tremurul la timp, acum aș fi fost cu limba scoasă la timp. Vine o bătrânică spre noi. E cazul să o ștergem de ei, să nu ne recunoască. Hai, repede! Mergem, Stați! Nu fugiți! Stați! N-aveți teamă de mine. Am venit să vă salvez. Cum? Pentru asta sunt trimis aici. Te-a trimis? Cine, mătușică? Ei, asta n-am voie să vă spun. Haideți cu mine și veți afla în curând. Haideți! Ce spui, maestre, mergem? Firește, ce crezi că avem de ales? Și pe urmă nu uita că bătrânica asta este efectul unei cauze pe care trebuie să o aflăm. E așa, da. Avem mult de mers, venerabilo. Nu, doar câțiva pași. Uite, la casa aceea frumoasă de peste drum. Mergem. Haideți, hai să mergem. Dar asta nu mai e casă, este un palat. Stați să deschid poarta. Așa. Poftiți pe aici. Mulțumesc. Gata. Acum intrați în camera asta și așteptați să vă aduc ceva de mâncare. Mie te-aș ruga să-mi aduci și o pernă. Poate chiar două. Ultima ceremonie mi-a lăsat anumite sensibilități. Veți primi tot ce doriți. Și vă las câteva clipe singuri. Da. Ce spui de toate întâmplările de azi, dragul meu, Candid? Sunt de necrezut, maestre, și ar trebui să fiu fericit, dar cum pot să mă bucur când știu că am pierdut-o pe Cunigunda? Nu trebuie să uiți că echilibrul universal
repară totul. Din desfășurarea evenimentelor de azi, eu constat încă o dată că în lumea noastră totul e cum nu se poate mai bine. Dacă ai fi iubit și dumneata, așa cum am iubit-o eu pe Cunigunda. În schimb, în mod virtual, eu am murit azi de 2 ori. Și ars pe rug și spânzura, da? Constat că în loc de parastas, în clipa asta, ni se pregătește o masă care sper că va corespunde foamei mele. Dar chiar aud pași. Trebuie să fie bătrânica noastră. Ia e, dar văd că nu e singură. E cu o doamnă. E cu o doamnă, da. Ați vrut să cunoașteți persoana care v-a salvat și care m-a trimis să vă aduc aici? Da. Iată! Oh, dar vă mulțumim, generoasă doamnă. Nu înțeleg însă de ce purtați acest văl. Am dorit mult să vă vedem și noi, fața pe care, desigur, nu o vom uita niciodată. Dacă aceasta vă e dorința, am să-i ridic eu vălul. Poftim! Priviți-o! Și... Cunigunda! Mi-e rău! Candid! A leșinat. Ce stai așa de lemn? Pune mâna pe el și ajută-l să-și fie în fire. Uite, Spirit. Așa. Așa, Candid. Așa și la tâmple. Candid. Candid, în sfârșit te revăd. Cum de mine n-ai nimic de spus, domnișoară? Dumneata ești panglos. Vai, cum te-ai urățit. Mulțumesc. Iubita mea, vreau să zic că trăiești. Da. N-ai fost batjocorită? Ba da, dar nu se moare din asta. Cum ai ajuns în Portugalia? Cum de m-ai recunoscut și m-ai adus în casa asta? Am să vă povestesc, dar mai întâi luați loc la masă și mâncați ceva. Ai niște idei remarcabile, domnișoară Cunigunda. Așa. Ține, Candid, ține, Ștefan. Te ascultăm, iubita mea. Dormeam când dușmanii au năvărit în frumosul nostru castel. Un soldat înalt și lat în spate a tăbărât asupra mea. Nu te pot asculta, îmi face rău. Am țipat, l-am zgâriat, am vrut să-i scot ochii. Asta îmi face bine. Deodată în camera a năvălit comandantului, un capitan. Era un bărbat destul de frumos. Cred că ți s-a părut. El a omorât pe soldat și m-a luat prizonieră de război. Îi spălam cămășile, îi găteam. În sfârșit, făceam de toate. Îmi zicea că sunt foarte drăguță și, ca să spun drept, nu-mi displăcea. Păcat că nu cunoștea filozofia. Se vedea că nu fusese elevul doctorului Pangloss. După 3 luni, capitanul m-a vândut unui negustor, Doni Sahar, care făcea afaceri în Portugalia și căruia îi plăceau teribil femeile. El m-a adus în casa asta. Desigur că i-ai rezistat. Ei, ai răbdare. Într-o zi la biserică m-a văzut marele inchizitor. Tot timpul slujbei nu s-a uitat decât la mine. Mă înspăimânt, nici nu știți în ce situații delicate pot fi puse uneori femeile. A trebuit să mă supun unei convenții intervenite între negustorul meu și marele inchizitor. Doni Sahar dispune de mine luni, miercuri și sâmbătă, iar marele inchizitor celelalte zile ale săptămânii. Îngrozitor ce-mi spui. Sărmana mea, Cunigunda. Da. Cât trebuie să suferi din cauza acestor nemernici. Da, pe urmă a intervenit autodafeul de astăzi. Am fost invitată să asist. Mi s-a dat un loc de onoare. Vă închipuiți ce surpriză am avut când l-am recunoscut pe Candid cu spatele gol lovit fără milă. Priveliștea asta a sporit și mai tare sentimentele care mă rodeau. A fost culmea groazei, a durerii și a deznădejdii. Am scos un țipăt și am leșinat. Trebuie să spun că pielea ta e mai albă decât a capitanului meu. Sărmana mea, Cunigunda. În sfârșit, tocmai când terminau cu bătaia ta, m-am trezit din leșin și am trimis pe bătrâna mea servitoare să vă aduc aici. Groaznice încercări, nu? Nu mai pot crede în filozofia doctorului Pangloss. Dar cum poți spune asta? Când ți s-a distrus castelul, familia a fost masacrată. Ești împărțită între un negustor și un inchizitor. Pe Candid l-au bătut în cadență. Pe mine m-au spânzurat și când totuși astăzi suntem împreună la o masă copioasă, mai pot spune că optimismul nu este o eroare filozofică? Nu te mai înțeleg deloc, dragă mea. Cred că acești 2 tineri n-au nicio poftă să discute filozofie. Cel mai bun lucru e să-i lăsăm singuri. Haideți să trecem dincolo. Așa mergem. Candid. În sfârșit, singuri. Ce clipă fericită. Cunigunda, da. Ți-aduce aminte de sărutul nostru atunci la castel? Îmi arde și acum buzele? Da. Doar din cauza lui scumpul meu Candid ai primit atâtea lovituri de picior în spate de la tatăl meu. Fără să mai vorbim de bătăile primite de la soldați, de la portughezi. Da.
dar toate n-au fost un preț prea mare pentru fericirea acestei clipe. Vino să mă mai săruți odată. A doua sărutare a noastră, pentru care nu vei mai fi pedepsit. Da, nimeni nu ne va tulbura. Ce văd? Ce-i asta? Nemernicilor! Dumnezeule, negustorul meu! Unde pe pumnalul? Pumnalul! Pumnalul! Nu-ți ajunge, domnule inchizitor! Vrei să te împarți și cu acest derbedeu? Candid, ce faci? Nu scoate sabia! Lasă-mă! Îl învăț eu! Na! Ține! Candid! L-ai omorât! Ce ne facem? Dacă se află, suntem pierduți. Și numai vina mea este, am uitat că este sâmbătă și astăzi e ziua lui. Ce ne facem acum? Să ne sfătuim cu Pangloss. Da, da, Pangloss. Pangloss? Ce? Ce vrea? Ce s-a întâmplat? Ce este? Candid l-a omorât pe domnii Zahar, fiindcă negustorul meu l-a oprit să mă sărute. Da. Ce o să se întâmple cu noi? E o dramă pasională, Da. nu e nimic grav. De fi achitat, Candid. Crezi? Sigur, eu am un avocat bun care va demonstra cu ușurință că această crimă a fost făptuită pentru o rațiune universală. Da. Soții, amanții, nevestele și îndrăgostitele au dreptul recunoscut de a omorâ. Da. Hai să vezi că judecătorii te vor și felicita. Îți mulțumesc, maestru, mi-ai dat curaj. Da. Oricând sunt la dispoziția voastră și acum mă pot retrage. Haide, pleacă. Oh, da. Să uităm incidentul și să recâștigăm timpul pierdut. Da, sărutăm. E miezul nopții, doamnă. Aștept. Începe ziua mea. Hai, Candid, Ce văd? Blestem pe capul vostru! Doamne, marele inghizitor! Domnii Zahar, mort! Cum asta? Dar ce se petrece? Cunigunda, dacă închizitorul își cheamă oamenii, vom fi ași pe rug amândoi. Și atunci ce-i de făcut? N-am de ales, toți sunt pornit pe omor. Ce să mai stau pe gând? Îl omor și pe el. Na! Adio, preasfințite! Ia loc lângă rivalul dumitale. M-a ucis! Ajută! A murit. Suntem pierduți. Cum te-ai putut tu, care ești atât de blajin, să ucizi în 2 minute un negustor și un închizitor? Ne vor excomunica. Pangloss! Pangloss! De ce se întâmplă? Uite. Preasfințit, încă o crimă pasională. Da, Cam mult, draga mea. Draga mea, Cunigunda, un lucru este sigur. De câte ori vreau să te sărut, n-am noroc. Acum ce a fost, a fost. Acum nu ne rămâne altceva de făcut decât să o ștergem cât mai repede de aici. Dar cum și unde? Am 3 cai în grajd. Dați poruncă servitorului meu să-i pregătească de drum. Așa. Vom lua cu noi bijuteriile și banii pe care i-am de pe urma generozității combinate a negustorului cu a domnului inchizitor. Vom porni spre Buenos Aires. Buenos Aires? Da? Excelentă idee! Aud pași pe stradă. Se apropie patrula Sfintei Inchiziții. Trebuie să plecăm repede peste ocean. Cât mai repede, altfel lumea noastră n-ar mai fi totul cum nu se poate mai bine. Mai bine, Excelența sa, guvernatorul din Buenos Aires, Don Fernando de Ibarra, y Figueroa y Mascarenes y Lamprodos y Souza. Audiența excelenței sale guvernatorului este deschisă. Citește plângerile. Pe scurt, bineînțeles. Cei 2 mizerabili care altăieri n-au salutat trăsura excelenței voastre cer să fie grațiați. La temniță! Următorul. Morales Concepcion, mamă de 11 copii, n-a plătit impozitele. Cere beneficiul legii acordat familiilor cu mulți copii. Să-i se vândă lucrurile din casă. Altceva. Locuitorii satelor distruse de dușmani cer să fie adăpostiți și se plâng de lipsa de înțelegere a autorităților. Se plâng și cer adăpost. Îl vor avea la închisoare. Bustros Domenico. Ajunge! Pentru azi am rezolvat destule plângeri. Să fie aduși oamenii aceia sosiți din Portugalia. Îi voi interoga acum. Să intre călătorii din Europa. Apropiați-vă și spuneți ce doriți. Excelență, aceste onorabile persoane împreună cu mine... Tăcere! Nu te-am întrebat pe dumneata. Vă rog să luați loc, frumoasă doamnă, și să-mi spuneți cu ce aș putea să vă fiu de folos. Excelență, sunt baroană de Tundententrong. Constrânsă de împrejurări, m-am exilat și am locuit un timp la Lisabona. Dar am simțit dorința să vizitez frumosul Buenos Aires. Din nenorocire, un reverend catolic care dormea în același han cu noi mi-a furat toate bijuteriile și banii. Rămasă fără niciun mijloc de existență,
solicit ajutorul și protecția excelenței voastre. O persoană atât de nobilă și mai ales atât de frumoasă ca dumneavoastră nu poate fi refuzată de un nobil hidalgo. Da, binevoiți să mă prezentați persoanelor care vă însoțesc. Iertați-mă, excelență, că nu mi-am îndeplinit încă această îndatorire. Dumnealui este capitanul Candid, baron de Tundantantrong. Iar acest domn este doctorul Pangloss, mare filozof, maestru în metafizico-teologico... Cosmolotontologie. Nu-mi plac filozofii. Dați-mi voi, excelență. Capitane Candid, sunteți soțul nobilei baroane? Vedeți... Excelență, vărul meu, Candid, neavând decât 71 de ranguri de noblețe, nu a putut să se căsătorească cu mine, deși suntem legați de vechi sentimente de dragoste. Da, dar în această lume nouă, unde diferența de noblețe este privită cu ochi mai îngăduitori, domnișoara Cunigunda îmi va face onoare de a-mi acorda mâna și rog pe excelența voastră să ne cunune. Capitane Candid, interesele particulare trebuie să rămână în urma intereselor țării. Te încorporezi în armata mea cu gradul pe care îl ai și ți ordon să pleci mâine în Paraguay, unde sunt în război cu iezuiții. Excelență, n-aș putea mai întâi să mă cunun cu domnișoara Cunigunda? Nici o vorbă mai mult. Poți să te retragi. Da. Și dumneata, filozofule, la fel. Excelență. Frumoasă doamnă, fiind guvernator și militar, nu mă pricep să vorbesc pe ocolite. Deci, îmi plăceți, vă iubesc și veți fi soția mea. Soția dumneavoastră? Titlul constituie un detaliu fără importanță. Ne vom căsători astă seară în fața preotului sau fără preot, după cum vă dorește inima. Excelență, propunerea dumneavoață este extrem de măgulitoare. Totuși, față de importanța hotărârii pe care trebuie să o iau, simt nevoia să mă reculeg, să meditez. Vă acord un sfert de oră. Respectele mele, frumoasă doamnă. Pangloss, Candid! Dar ce se întâmplă acesta? Ceva la care nimeni nu se putea aștepta. Închipuiți-vă că guvernatorul vrea să se căsătorească cu mine astă seară. Ce a îndrăznit așa ceva? Da. Îl omor. Podolește-te. Îl ucid. Podolește-te, dragul meu. Nu mă Dar de unde de data asta propunerea guvernatorului vine cum nu se poate mai la timp? Cum? Aflați că suntem în pragul unei noi catastrofe. De ce vrei să spui? În port a sosit o corabie cu un procuror care urmărește pe ucigașii marului inchizitor. Dumnezeule! Semnalmentele noastre sunt cunoscute. Într-un sfert de oră vom fi arestați. Suntem pierduți? Ba, deloc. Datorită dumitale, totul poate fi cum nu se poate mai bine. Rămâi cu guvernatorul care ți-a acordat la considerație și din posta, Candid și cu mine vom fugi. Nu, rup tu capului, nu plec fără Cunigunda. Nu o las singură cu guvernatorul. Dragul meu, Candid, îți promit că îi voi rezista până la ultimile puteri. Da? Bine, da, după ultimele puteri. Principalul este să ne salvăm viața, trebuie să fugi, Candid. Iar să te părăsesc, iubita mea. Nu ai de ales, ne vom revedea. Repede, să plecăm cât mai e timp. Curaj, Candid, hai. Bine, am să plec. Am să fug, adio, scumpa mea Cunigunda. Adio. Dă-mi voie să-ți sărut mâna. Poftim. Adio. Excelența sa, guvernatorul. Frumoasă doamnă, vă aștept răspunsul. Va fi așa cum dorește excelența voastră. Eram sigur. Despărțindu-se în grabă de Cunigunda, Candid porni din nou la drum împreună cu maestrul său Pangloss. Și în timp ce acesta căuta să-și consoleze învățăcelul, repetându-i într-una că în lume totul este cum nu se poate mai bine, ei străbătură dealuri, văi și munți înfricoșători, fură atacați de armata iezuiților, se rătăciră prin junglă sau plutiră pe fluvii navalnice în care e surprinzător cum de-au izbutit să nu se nece. În sfârșit, după multe peripeții, cei doi călători ajunseră la un râu dincolo de care se întindea o țară foarte ciudată. Cât vedeai cu ochii, pământul era presărat cu bulgări de aur și cu pietre scumpe. Populația trăia liniștită în mijlocul acestor bogății nemăsurate, fără să se închisească prea mult de ele. De la oamenii întâlniți în care Candid și cu Pangloss aflară că țara aceasta este faimosul Eldorado, atât de râvnit de conquistadori și nedescoperit niciodată, și că pot rămâne acolo oricât vor dori, înfruptându-se din toate comorile ei după pofta inimii. Cine știe câtă vreme ar fi petrecut cei doi călători în Eldorado, dacă pe Candid
nu l-ar fi mistuit dorul după Cunigunda. Încărcare deci câțiva saci cu aur și nestemate și porniră înapoi spre Buenos Aires ca să o răscumpere pe frumoasa Cunigunda. În drum, fără surprinși însă de un uragan care le prăvăli într-o prăpastie aproape toate avuțiile luate din Eldorado. Acum nu mai putea fi vorba de căutarea Cunigundei, așa că, îmbarcându-se pe o corabie franceză, Candide și cu Pangloss părăsiră coasta Americii de Sud cu destinația Franța. Înainte de plecare, Candide mai culese de pe drumuri un biet savant pe nume Martin, asupra căruia părea că apasă toate nefericirile de pe pământ. Nevastă sa-l prădase, feciorul s-l bătuse, iar fiica sa fugise cu un portughez. Odată debarcați la bordo, se puse întrebarea către ce oraș să o pornească. Răspunsul îl dădu, bineînțeles, Pangloss, cu optimismul lui dintotdeauna. Deoarece avem aur și diamante, vom merge la Paris. Acolo toți oamenii aleargă după voluptate. Noi nu va trebui să alergăm, o să o plătim. Dați-mi voie să fac jocul. Da, poftim. Atenție la joc. 100. Da. Pierdut. Minunată seară! Da. Trebuie să recunoaștem că marchiza de Paroliniac știe să organizeze cele mai reușite serate pariziene. Și ce lume distinsă! Toată noblețea Parisului și-a dat întâlnire aici. Cu excepția celor sărăciți. Vorbește mai încet, se apropie marchiza. Ce plăcere că ați acceptat invitația mea! Doamnă marchiză, este o mare cinste să fim primiți în cel mai select salon al Franței. Aprecierea mă măgulește, deși e poate exagerat. Deloc. Ce se întâmplă la masa de joc? Probabil o mică neînțelegere în jocul de cărți. Domnule conte, dumneata trișezi. Pardon, excelență, dumneata ești cel care ai scos un as din mâneca hainei, nu? Domnule conte, dumneata ai scos până acum 2 și totuși n-am spus nimic. Ești un hoț lipsit de educație. Hoț ești dumneata, excelență, care a însemnat cărțile cu unghia. Iată-le. Ce lipsă de maniere. Doamnă marchiză, eu nu mai pot tolera prezența acestui brigand. Excelență, e păcat să vă indispuneți pentru asemenea nimicuri. Luați o cupă de șampanie și să fii vesel. Știți că astă seară v-am rezervat o surpriză. Am invitat 3 nobili străini sosiți de câteva zile la Paris. Au saci de aur și diamante. Extraordinar. E o adevărată surpriză. Doamnă marchiză, mă voi strădui să-i distrez cât mai bine. Perfect. Am să-i învăț jocul de cărți. Pardon, excelență, de asta mă pot ocupa și eu. Dragul meu conte, suntem prea buni prieteni ca să ne certăm. Da. Îi vom învăța amândoi. Foarte bine. Au sosit. Contele Pangloss, Vicontele Martin. Dar de ce l-anunță valetul pe baron înaintea contelui? E firesc, cel cu saci de aur e baronul, nu contele. Scumpe baroane Candide, mă bucur că ai acceptat invitația mea și doresc să te distrezi cât mai bine astă seară. Va fi foarte greu, doamnă marchiză. Putem ști și noi motivul? Cum pot fi fericit fără Cunigunda? Cunigunda? Cea mai nobilă, mai nevinovată, mai frumoasă dintre toate femeile. Pentru ea am fost bătut, întemnițat și condamnat la moarte. Ea e tot ce iubesc pe lume. Și unde este acum această invidiată Cunigunda? Nu știu, aș da orice să o pot regăsi. Să lăsăm aceste gânduri triste. Veniți să vă distrați cu noi la o partidă de faraon. Faraon? Ce e asta? Un joc de cărți foarte distractiv. Dacă o sumă neînsemnată de bani poți câștiga o avere. La ce îmi pot folosi banii dacă nu am pe Cunigunda? E tocmai ce spuneam și noi. Ne ducem să pregătim masa de joc. Iar până atunci eu voi da dispoziții să se servească șampanie nobililor noștri oaspeți. Ce părere ai de societatea asta, maestre Pangloss? Totul e cum nu se poate mai bine. Șampanie, femei frumoase, muzică. Și dumneata, Martin? E o societate tristă. Dar văd că toți râd. Așa e la Paris. Se râde cu scrâșniri de dinți. Te vaiți de toate,
în hohote de râs. Masa de joc e pregătită, barone Candid. Te invităm să începem partida. Eu nici nu cunosc jocul. Dar asta e un lucru secundar. Totul e să mizezi mult. Restul vine de la sine. Să mergem, baron. Dragă pesimistule, trebuie să recunoști că suntem între niște oameni foarte amabili, nu? Nici o amabilitate nu e gratuită. E cum, nici șampania pe care, iată, vine să ne ofere chiar doamna marchiză. Vei vedea când ne va prezenta nota de plată. Domnilor, rog să serviți un pahar. Vă simțiți bine? Vă place societatea? Totul e cum nu se poate mai bine într-o lume cum nu este alta mai bună. Dar iertați-mă, dar cine este frumoasa doamnă care intră acum în salon, la brața acelui domn elegant? Mi se pare că o cunosc. E domnișoara Zenobie de Saint-Cloud, tânără actriță, iar cel care o însoțește e prințul de Silvania, prietenul ei. Curios, seamănă foarte mult. Uimitor chiar cu domnișoara pe care o adoră Candid. Nu. E de mult la Paris? De câteva luni. A venit din America de Sud, după câte am auzit. Prințul s-a îndrăgostit de ea, a făcut o actriță și a construit un teatru. Cred că o confundați cu altcineva. Nu, mi-e teamă că nu. Dar iată că vine Candid. Ce ai făcut la joc, tinere prieten? Am pierdut toți banii pe care îi aveam, 50.000 de ducați. Dar cel puțin ai învățat jocul. Oarecum. Nu înțeleg însă de unde scoteau contele și excelența sa câte un as când mai erau 4 pe masă. Dar ce? Ce e, dragul? Ce e, domnule baron, vă e rău? Veniți, acolo lângă ușă, e Cunigunda, Cunigunda mea. Nu, vi se pare, e domnișoara Zenobie de Saint-Cloud, actrița. Nu se poate, e Cunigunda, Cunigunda, în sfârșit te regăsesc. Domnule, te înșeli. Eu sunt Zenobie de Saint-Cloud. Nu e adevărat, vrei să râzi de mine? Cine e acest domn Zenobie care își permite să vorbească astfel cu dumneata? Nu l-am văzut în viața mea. Cred că este amețit de băutură și mă confundă cu cineva. Iubita mea, cum poți spune așa ceva despre mine? Privește-mă, sunt eu, Candid, omul care te adoră. Domnule, destul. De ce? Dacă mai spui un cuvânt prietenii mele, mă vei sili să te arunc pe scări cu picioare în spate. Neobrăzatule. Să mergem, dragă. Cunigunda! Cunigunda! Maestre Pangloss, dumneata de ce nu spui nimic? Eu spun să coborâm scările fără ajutorul prințului. Trecerea prin Paris a ușurat destul de simțitor pungile cu aur și diamante aduse din Eldorado de cei 3 călători. Această împrejurare nu a influențat însă câtuși de puțin dorința fierbinte a tânărului îndrăgostit de a-și regăsi iubita. După căutări zadarnice prin Franța și Anglia, iată-l poposind împreună cu optimistul Pangloss și pesimistul Martin pe țărmurile adriatice. Sosirea noastră aici, la Veneția, tocmai în timpul carnavalului, confirmă încă o dată teoria mea, că totul în lume se petrece cum nu se poate mai bine. Dacă mai adăugăm și faptul că hanul în care ne aflăm este plin cu toate bunătățile, nu văd de ce n-am fi pe deplin fericiți. Ce părere ai, filozofule pesimist? E o iluzie pe care ți-o dau cele câteva diamante rămase în buzunar. Cu ele mai poți cumpăra azi ce-ți place. Dar mâine, când s-or termina, pe ce ai să-ți mai sprijin optimismul? Până mâine am destul timp să găsesc alt sprijin pentru principiile mele. Nu ești de acord, Candid? Eu vreau pe Cunigunda. Atunci nu puteai da alt răspuns. Da, fi liniștit, dragul meu. O iubește, până la urmă o vei avea. Dar uite că vine hangiul. Excelențele voastre doresc ceva? Excelențele noastre doresc să mănânce mult și repede. Vă servim îndată și sunt sigur că veți fi mulțumiți. Hanul nostru e cel mai bun din Veneția, așa cum ne-a făcut cinstea să declare acum câteva zile prințul de Silvania și frumoasa domnișoare Cunigunda. Ce? Cum? El însoțea. Cum ai spus? Cunigunda? Cunigunda? Ești sigur că așa o chema? Absolut sigur, excelență. Unde e acum? Spune repede, alerg la ea, unde e? Îmi pare rău, excelență, dar nu veți putea ajunge atât de lesne. De ce? Unde? Domnișoara a plecat cu prințul spre țărmurile Propontid. Oriunde ar fi zbor după ea. Liniștește-te, dragul meu, vei zbura după ce mâncăm. Tripturile au și sosit. Cum să mănânc fără Cunigunda? Așa cum mănâncă ea acum fără tine. Ascultă, hangiule, cine sunt cele 4 persoane care s-au așezat la masa de alături? Sunt 4 regi. Regi? Da, au venit aici pentru carnaval. Îmi dați voie să-ți las. Da, mă rog. Excelențele
voastre pot pleca oricând doresc. Corăbile sunt pregătite așa cum ați poruncit? A mea să mai aștepte. Și a mea. Da. Și a mea. Da? Tot așa și a mea. Dorințele majestăților voastre vor fi îndeplinite în tocmai. Bravo! Foarte nostru! Domnilor, dați-mi voie să vă felicit pentru ingenioasa idee de a vă deghiza în regi. E o glumă de carnaval foarte originală. Nu e nicio glumă, domnilor. Și numai de farse nu ne arde. Eu am fost sultanul Turciei. Am detronat pe fratele meu, iar un nepot m-a detronat la rândul lui și a tăiat capul tuturor vizirilor mei. Îmi sfârșesc viața pe o insulă, pentru un serai. Din fericire, nepotul meu, marele sultan Mahmud, îmi îngăduie din când în când să călătoresc. Am venit să petrec carnavalul la Veneția. Aha, și dumneata, la fel, domnule, pardon, sire? La fel, da. Treceam drept cel mai diplomat dintre monarhi. Dintr-un prințișor cum eram, m-am făcut rege și apoi gata să mă proclam împărat. Din nenorocire am pornit un război și norocul m-a trădat. Am fugit din țară și acum gust amărăciunea exilului. Sunt aici ca să mă consolez puțin în carnaval. Și cu mine soarta a fost crudă. Am vrut să cotropesc toate țările vecine, dar poporul s-a revoltat. Mi-a dat foc palatului și m-a alungat peste graniță. Acum rătăcesc prin lume. Am venit să petrec carnavalul la Veneția. Și dumneavoastră, tot regi adevărat sunteți sau ați fost? Nu, eu am fost împărat. Am vrut să stăpânesc lumea, să subjug popoarele, să ajung nemuritor. Și am ajuns în carnaval. Din vina ta suntem azi aici. Sigur că da. Tu ne-ai împins în războiul acela stupid. Să avem iertare. Ați ajuns unde ați ajuns, fiindcă m-ați trădat. Cum? M-ați părăsit ca niște lași. Asta e prea de tot. Te poftezi să-ți retragi cuvintele. Eu? Îți dai seama cui vorbești, sire. Ba bine că nu. Unui împărat falit. Ai spus? Îți declar imediat război. Îmi mobilizez armatele. Maestre Pangloss, e mai bine să ștergem de aici. O să se ia la bătaie. Nu, fii liniștit, dragul meu Candid. Asta face parte din carnaval. Plecând de la Veneția, Candid, însoțit de Pangloss și Marta, rătăce din nou vreme îndelungată prin fel de fel de locuri, căutând-o pe Cunigunda. În lunga lor peregrinare, cei trei călători avură parte de noi întâmplări neprevăzute. Într-o zi fură atrași într-o cursă și arestați, iar bătul Candid trebuie să plătească foarte scump eliberarea lor. Apoi, în timp ce filozoful Pangloss căuta să-i convingă pe ceilalți doi că totul în lume este cum nu se poate mai bine, ei se loviră iar de tot soiul de nenorociri. Un naufragiu din care abia scăpară cu viață, o întâlnire cu pirații, o încurcătură cu niște excroși la Bosfor care îi pricinui multe pagube bietului Candid. Au trecut astfel câțiva ani. Printre toate necazurile, Candid a avut și o satisfacție. A regăsit-o în sfârșit pe Cunigunda. Puțin cam schimbată ca înfățișare, ce-i drept, dar a regăsit-o. Acum, toți eroii noștri sunt adunați la oaltă într-o căsuță așezată în mijlocul unui grădin de zarzavat de pe malul Bosforului. Hei, după atâtea furtuni, putem să gustăm și noi liniște. Totul continuă să meargă cum nu se poate mai bine. Nu ești de acord, pesimistule? Aș putea fi, dacă n-ar fi Cunigunda asta cu noi. Urățenia ei îmi insultă privirea. Ce i-o fi venit lui Candid să o aduc aici de la prințul acela de Silvania? E de-a dreptul hidoasă. Și când te gândești că această Cunigundă a fost o odinioară baroană de Vestfalia, avea o figură fermecătoare, un mers legănat, o voce melodioasă. Bietul Candid, ani de zile a dorit-o și a alergat după ea. Acum și-a realizat visul. Acum, când nenorocită e așa cum e, bătrână, urâtă, arțăgoasă. Și de ce s-a mai surat cu ea? Din milă. Uite-o că vine, hai să fugim. Nu, dragă. Cât o să mai îndur mizeria asta? Vă bateți joc de mine. Au să trăiesc între găini, capre și pătlării.
regele! E o baroană cu 72 de ranguri de nobleță! Ai dreptate, îngerașul meu. Și mie îmi vine să mă arunc în Bosfor. Am ajuns servitoare la o fermă, eu care ți-am fost doamnă de companie și am trăit numai în palate luxoase. Știu eu cine-i vinovatul. Uite-l! Candid! Ia vină încoace. Degeaba vrei să scapi. Te înșel, dragă Cunigundă. Ba, nu mă înșel. Când mă vezi nu mai știi cum să te mai ascunzi mai bine. Parcă ți-e teamă de frumusețea mea. Dar bine, Cunigundă, tu nu te uiți deloc în oglindă să vezi cum arăți. Asta e prea mult. Dacă nu spui imediat că sunt frumoasă, îți scot ochii. Scoate-i, să nu te mai văd. Pe cine am luat de nevastă. Tu m-ai luat pe mine? Auzi, îndrăzneală. Eu ți-am făcut cinstea să te iau de soț, deși aveai numai 71 de ranguri de noblețe. Se poate, numai că azi, când trebuie să ne câștigăm pâinea, rangurile tale de noblețe nu valorează prea mult. Fii mulțumită că avem bucățica asta de grădină care ne asigură existența. În loc să deplângi luxul pierdut, mai bine pune mâna pe sapă și ne ajuta să scoatem mai multe zarzavaturi. Te asigur că te-ai plictisit mai puțin. Să muncesc eu? Eu, fiica baronului Thundertentronc? Prefer să mor de plictiseală. Poate că n-ai dreptate, îngerașule. La urma urmii mă întreb, ce e mai rău? Nenorocirile prin care am trecut până acum sau plictiseala asta de aici, unde toată ziulica nu face nimic? Aceasta e marea întrebare. Omul e născut să trăiască sau în zbuciumul neliniștii sau în letargia plictiselii. Nu sunt de acord, pesimistule. Eu pretind și susțin că plictiseala ca și zbuciumul sunt necesare fericirii omenești. Iar cuvinte, iar fraze, iar discuții. Destul! Nu sunteți decât niște palavragi. Ce? De nimic nu sunteți buni. Dar suntem filozofi. Asta spun și eu. Iar tu, Candid, care îi adăpostești și îi susții pe acești paraziți, nu ești decât un nătărău, un dobitoc. Cum ai spus? Mai zi o dată. Un dobitoc pe care am să-l pun să-l biciuiască servitorii când mi se va da înapoi frumosul meu castel. Na! Ține și palma asta să o duci în frumosul tău castel. Ai dat în mine. Da, am dat. M-ai lovit. Tu, Candid, tu care nu mai fi atins nici măcar cu o floare. Da, eu, Cunigundă. Și poate că n-ar fi fost rău dacă o făceam mai de mult. Să fiu bătută. E o baroană de Thundertentronc. Nu se poate așa ceva, visez. Potolește-te, Cunigunda. Uite că a venit vecinul nostru, bătrânul grădinar. Poftiți fructe din grădina mea și prăjituri făcute cu mâinile lor albe de fiicele mele. Am și parfumuri scoase din trandafiri, din levănțică și din lăcrămioare. În prăvălii le vând cu 100 de piaștri. Eu le-am făcut singur și le vând cu 2 piaștri. De altfel nici nu valorează mai mult. Ești un negustor cinstit. Există așa ceva? Eu unul cred că sunt. Acest om dovedește prin exemplu său perfecțiunea naturii umane. Totul în lume este cum nu se poate mai bine. Din moment ce există asemenea bătrân cum se cade. Nu știu dacă o fi așa cum spui dumneata, dar știu că sunt fericit. Am o bucățică de grădină pe care o cultiv cu copiii mei. Scot din ea tot ce-mi trebuie ca să trăiesc. Când termin cu munca pământului, mă așez lângă nevasta mea, care mă îngrijește, îmi face copii și nu vorbește mult. Și uite așa, îmi plătesc ce-i folositor cu ce-i plăcut și petrec în familie. Munca și familia ne scapă de 3 rele: plictiseala, viciu, sărăcia. Și acum vă las cu bine. Cu bine. Ananasul! Cu bine, cu bine. Ananasul! Bătrânul acesta e un înțelept și mi se pare că și-a croit o soartă preferabilă celei a regilor pe care i-am întâlnit la Veneția. Adevărata înțelepciune e să ne cultivăm grădina. Iată, e ora când zarzavaturile necesar să le stropim, să fim buni cu ele. Ce cauți, Cunigunda? Stropitoarea e găleata de colo cu gâtul lung. Aceea e. Nu cumva vrei să stropești straturile? Am să încerc. Vrei să pui mâna pe stropitoare? Tu, o baroană de Thundertentronc? Nu
cred să fie prea greu. E prima oară când pesimismul meu începe să se clatine. Dați-mi o sapă, mă apuc de privit. Și atunci eu trec la bucătărie să vă fac niște plăcinte. În ce mă privește, fiindcă am devenit mizantrop, am să mă ocup de animale. Dumneata, ce ai de gând, meștere Pangloss? Eu? Voi rămâne filozof optimist. Voi încerca să dovedesc că totul în lume e cum nu se poate mai bine dacă oamenii sunt lăsați să muncească în tihnă. Și dovadă voi face cu încercările și suferințele noastre de până acum. Vecinul nostru grădinar are dreptate. Atunci, dragii mei, luați cazmalele, lopețile, stropitoarea și la grădină. La grădină. Ați ascultat Candid, dramatizare radiofonică de Radu Costăchescu după romanul lui Voltaire. În distribuție, Radu Beligan, artist al poporului, Nicolae Gărdescu, Natasha Alexandra, Victoria Mirlescu, George Măruță, Liliana Tomescu, Florin Scărlătescu, Ștefan Mihailescu Brăila, Carmen Stănescu, artiști emeriți, Mircea Șeptilici, Mircea Balaban, Marcel Gingulescu, Constantin Brezeanu, Ion Henter, Damian Crâșmaru, Dem Savu, Sandu Sticlaru, Mircea Albulescu, Nucu Păunescu, Paul Sava, Dumitru Rucăreanu, Dem Rădulescu, Alexandru Cațichi, Vasile Florescu, Izabela Gabor, Gheorghe Dinică, Sergiu Demetriad, Alexandru Hasnaș, Tudorel Popa, Ion Pascu, George Oprina. Regia muzicală, Timuș Alexandrescu. Regia tehnică, inginer George Buican. Regia artistică, Elena Negreanu.